familia mea și iubesc și știe. Dar la Mariana meu, e milioane. Pentru mine și pentru tine și pentru ce s-a botezat, Dinu și băieții lui. Și toată lumea 3 milioane! Una, două, hai! Bine acolo! Cel mai fericit părinte! Iau! Am și eu tot și eu, băieții din viața mea. Hai cu tot deschidă ei, că ăștia sunt ochii mei. Și eu, băieții mei forța mea, eu păcat inimii mele.